Bună, sunt Alexandra și astăzi la Big Little Projects vom construi broscuțe testoase care pot deveni magneți pentru frigider. Pentru acest proiect vom avea nevoie de hârtie și carton colorat, o foarfecă, o cariocă și un creion, un compas, o radieră, ochișori, lipici și folie magnetică. Pentru a vedea pas cu pas cum se construiesc broscuțele, urmărește filmul până la final.